Salutare tuturor! Astăzi ne uităm la o întrebare care, sincer, e destul de complicată. Avem Biblia, una dintre cele mai influente cărți din istorie, pe care milioane de oameni o consideră cuvântul lui Dumnezeu și, totuși, în același timp, este și una dintre cele mai contestate. Hai să vedem de ce. Care sunt motivele din spatele acestei respingeri, de la simplu scepticism până la natura mesajului său? Și iată întrebarea cheie, de fapt. Cum se face că o carte care inspiră o credință atât de puternică în unii, în alții stârnește doar scepticism? Ce e și mai interesant este că Biblia însăși pare că se aștepta la asta și chiar oferă o explicație. Chiar textul biblic pare să anticipeze că nu toată lumea va crede. Există un pasaj foarte cunoscut în Evanghelia după Matei, unde Iisus descrie calea către viață ca fiind una strâmtă, adică îngustă, și găsită de puțini. În contrast, calea largă, cea ușoară, care duce la pierzare, e cea pe care o alege majoritatea. Deci, din perspectiva Bibliei, faptul că mulți nu cred nu e o surpriză, ci o realitate care a fost prezisă. Bun, haideți să intrăm puțin mai adânc în ideea asta de cale îngustă. Ce înseamnă mai exact și de ce, conform acestei viziuni, credința nu este o experiență pe care o îmbrățișează toată lumea? Dacă privim din perspectiva credinței, istoria pare să confirme exact acest lucru. De-a lungul timpului, tot felul de idei și filozofii au atras masele de oameni, în timp ce mesajul biblic a fost de multe ori acceptat de o minoritate. Dar de ce? Care sunt obstacolele? Ei bine, primul motiv adus în discuție este ignoranța. Ok, hai să vedem care ar fi prima mare cauză a respingerii, lipsa de cunoaștere. Și aici vorbim atât de o ignoranță neintenționată, cât și de una aleasă. Deci, primul și poate cel mai mare obstacol ar fi pur și simplu ignoranța. Argumentul principal este că mulți oameni resping Biblia fără să o fi studiat vreodată pe bune, bazându-se pe ce au auzit în stânga și în dreapta sau pe prejudecăți. Și ca să înțelegem mai bine cum funcționează asta, o să ne uităm la 3 povești absolut fascinante. Poveștile unor sceptici convinși. Fiecare dintre ei a pornit cu gândul de a demonstra că Biblia e falsă, dar au ajuns la o concluzie total neașteptată. Primul este Sir William Ramsay, un arheolog de renume. El era absolut convins că povestea călătorilor apostolului Pavel din Noul Testament este o invenție și a pornit într-o expediție ca să dovedească asta. Ironia sorții a fost că, pe măsură ce săpa și descopera locuri și artefacte, acestea confirmau cu o precizie uimitoare detaliile din text. La final, dovezile pe care le căuta ca să dărâme Biblia au devenit exact motivele care l-au convins și Ramsay a devenit creștin. Apoi, un alt nume uriaș, Abraham Lincoln. Deși a crescut într-o familie credincioasă, în tinerețe era cunoscut ca fiind un sceptic. Însă, lovit de greutățile imense ale războiului civil și de tragedii personale, a început să studieze Biblia în profunzime. Această căutare personală l-a transformat complet, l-a dus de la îndoială la o credință foarte profundă, lucru care se vede clar în discursurile de la sfârșitul vieții sale. Și poate cea mai spectaculoasă poveste dintre toate e cea a lui Lew Wallace, un general și scriitor care, sincer, disprețuia creștinismul și a pus în minte să scrie cartea care să distrugă odată pentru totdeauna credibilitatea creștinismului. Dar după 2 ani de cercetări intense prin marile biblioteci din Europa și America, a ajuns la concluzia că Biblia este adevărată. Iar rezultatul? Rezultatul acestei transformări uluitoare este faimosul roman Ben-Hur, o poveste despre Hristos. Deci ce ne spun de fapt toate aceste povești? Mesajul e destul de clar. Biblia însăși te încurajează să o cercetezi. Ideea de bază este că, dacă o studiezi cu o minte deschisă și onestă, vei găsi dovezi care îi susțin autenticitatea. Și aici, discuția devine un pic mai complicată. Se trece de la ideea de ignoranță pasivă, adică pur și simplu nu știi, la o respingere activă. Adică argumentul este că, uneori, problema nu e lipsa de informații, ci o lipsă de dorință de a accepta adevărul, chiar și atunci când îl ai în față. Iar Evanghelia după Ioan oferă o explicație, să-i zicem, spirituală pentru asta. Sugerează că alegerea nu e neapărat una intelectuală, ci una morală, că unii oameni preferă întunericul pentru că lumina le-ar scoate la iveală faptele și le-ar cere o schimbare, o renunțare la a fi propriul stăpân. Bun, mergem mai departe la un alt motiv și ăsta e unul destul de surprinzător, însăși simplitatea mesajului central al creștinismului, Evanghelia, care înseamnă de fapt vestea bună. Aici ne lovim de o contradicție care stă la baza multor neînțelegeri. Pe de o parte, mulți percep creștinismul ca pe o listă de reguli, de nu fă aia, nu fă aia, o religie negativă.
Pe de altă parte, mesajul biblic spune exact opusul, că adevărata libertate o găsești doar prin credința în Hristos. Și exact ideea asta e întărită de un citat foarte cunoscut. Promisiunea nu e de constrângere, ci de eliberare. E vorba de o libertate interioară, o perspectivă total diferită față de percepția religiei ca o povară. Și totuși, aici vine paradoxul. Unii resping mesajul tocmai pentru că li se pare prea bun ca să fie adevărat, sau prea simplu. Ideea de mântuire, adică salvare spirituală, ca un dar pe care îl primești gratis, doar prin credință, fără să trebuiască să muncești pentru el, se lovește de instinctul nostru uman care ne zice că totul trebuie câștigat. Răspunsul pe care îl găsim în Biblie e o totală schimbare de perspectivă. Se argumentează că e nevoie de încrederea simplă a unui copil care primește un cadou și se bucură de el, fără să se întrebe dacă îl merită. E o chestiune de încredere mai mult decât de intelect. Și ajungem la ultima parte a analizei noastre, unde vedem cum sentimentele de vinovăție și dorința de a fi propriul stăpân pot deveni și ele bariere în calea credinței. Știți, uneori greșelile din trecut pot atârna atât de greu pe umerii cuiva, încât acea persoană ajunge la disperare. Poate ajunge să creadă că e prea păcătoasă, că ce a făcut e de neiertat și, din acest punct de vedere, respinge orice mesaj de speranță. Dar că Biblia vine și spune exact pe boss. Mesajul care se repete iar și iar este că iertarea e disponibilă pentru oricine, indiferent de trecut, atâta timp cât există pocăință. Este prezentat un Dumnezeu care vrea să repare, nu să condamne. Ok, am trecut prin destul de multe. Am văzut mai multe obstacole care pot sta în calea credinței, cel puțin așa cum sunt ele prezentate în Biblie. Haideți să punem cap la cap ideile principale. Pe scurt, ce am văzut că motivele sunt complexe și de multe ori se leagă între ele. Respingerea poate veni dintr-o lipsă de cunoaștere, dar și dintr-o alegere conștientă. Simplitatea mesajului poate părea ciudată, sentimentul de vină poate bloca orice deschidere și, în final, totul pare să se reducă la o alegere. Accepți o autoritate mai mare decât tine sau vrei să fii tu singurul tău stăpân? Și cu asta rămânem cu o întrebare care merge dincolo de orice analiză. Ce anume ne formează de fapt convingerile cele mai adânci? Cât de mult contează dovezile și cât de mult contează inima, voința? E o întrebare la care, până la urmă, poate că fiecare dintre noi trebuie să-și găsească propriul răspuns.